De la părintele Daniil, acest mare și cuvios ascet, ce se nevoia ascuns, starețul Iosif a luat rânduiala pe care a transmis-o mai apoi și ucenicilor săi, iar aceștia, la rândul lor, obștilor pe care le-au întemeiat pe teritoriul și în afara Sfântului Munte și a Greciei. Astfel, viața celor doi asceți a intrat într-o nouă experimentată, dar și sfințită rânduială. Aceasta era următoarea. După amiază, mâncau puțină mâncare împreună, adică aproximativ 75 de grame de posmag, exact cât încăpea într-o cutie de conservă pe care o aveau acolo. Apoi se retrăgea fiecare la chilia sa ca să se odihnească. Dormeau în jur de 3-4 ore, dar Francisc nu se întindea în pat. De obicei dormea șezând pe un scaun și de cele mai multe ori sprijinindu-se de un baston în formă de T sau rezemat de perete. Odată cu apusul soarelui se sculau pentru a-și începe privegherea. Nu vorbeau între ei ca să nu piardă liniștea minții pe care o dădea somnul. Beau în tăcere o cafea pentru a-i ajuta la priveghere și apoi fiecare se retrăgea la chilia sa pentru rugăciune de toată noaptea dacă era iarnă, iar dacă era vară se rugau afară în aer liber, la o oarecare distanță unul de celălalt. Începeau cu Sfinte Dumnezeule, crezul și psalmul 50, apoi se așezau puțin și cugetau la moarte, la iad, la bucuria drepților în ceruri și alte cugetări sfinte. Sfârșeau cu gândul că toți se vor mântui și numai ei vor merge în iad. În felul acesta ajungeau la umilință, la lacrimi și pocăință. Însă nu rămâneau mult timp la aceste cugetări, de îndată ce mintea se aduna și inima căpăta umilință, începeau rugăciunea. Francis făcea rugăciunea minții, iar părintele Arsenie o rostea în șoaptă. De obicei făceau rugăciunea minții în picioare, ca să războiască somnul. Privegherea dura 7-8 ore într-o desăvârșită neîmprăștiere a minții. Smerenie și zdrobirea inimii silindu-se să țină mintea zăvorâtă în inimă. Apoi începeau metaniile, fiecare făcea în jur de 3500. Iar dacă afară era frig, numărul lor creștea, căci a rare ori făceau foc în sobă și aceasta pentru ca să nu-i lupte somnul. După metanii, urma canonul lor monahal făcut cu șiragul de metanii. Apoi, dacă era cu putință, mergeau la o obște cunoscută pentru a participa la dumnezeiasca liturghie. Cel mai adesea obișnuiau să meargă la părintele Daniil, dar aceasta nu era mereu cu putință, mai ales iarna când zăpada le închidea toate cărările. Era foarte greu să meargă atât de departe. După Sfânta Liturghie beau un ceai cald cu puțin posmag. Uneori, dacă se simțeau istoviți de ostenelile privegherii, se odihneau încă o oră. După aceasta se sculau și fie se întâlniceau din nou cu rugăciunea și cu studiul duhovnicesc, fie mergeau și căutau asceți pentru a primi folos duhovnicesc. O astfel de viață îngerească petreceau cei doi nevoitori. O viață foarte ascetică petrecută în ascuns, în ascultare de părintele Daniil Catunachiotul, în rugăciune de noapte și în slăvirea lui Dumnezeu. Odată, când a nins foarte mult, Francis l-a întrebat pe părintele Arsenie: nu mergem să ne spovedim la duhovnicul nostru, părintele Daniil, și să ne și împărtășim? Ba da, să mergem. Ca să facem mai multă nevoință, eu sunt de părere să mergem desculți, așa cum atâția asceți umblă. Bine, să facem așa cum zici, a răspuns părintele Arsenie. Deși părintele Arsenie era mai mare cu 12 ani decât Francis, cu toate acestea era mai călit și mai puternic, pe când Francis, din pricina ascezei covârșitoare, era mai neputincios. Astfel, au pornit de la schitul Sfântului Vasile și au mers ore întregi de sculți prin zăpadă, trecând peste prăpăstii și stânci, și au ajuns la locul numit Apele Reci. Regiunea a primit această denumire de la faptul că în acel loc se varsă multe ape și care pe timp de iarnă îngheață.
De îndată ce au ajuns acolo, starețul Iosif i-au înghețat picioarele și nu a mai putut înainta. Părinte Arsenie, să ne oprim, nu mai pot merge. Mie mi se încălziseră picioarele și aș mai fi mers. Povestea mai târziu părintele Arsenie, dar de vreme ce Francisc a înghețat, am rămas acolo. Nu aveau unde să rămână, astfel au făcut o groapă mică în zăpadă, au găsit câteva lemne și au aprins focul ca să se încălzească, iar apoi au făcut metanii toată noaptea ca să nu adoarmă și să înghețe. Când s-a luminat de ziua, Francisc i-a spus părintelui Arsenie: Părinte Arsenie, să ne întoarcem, fiindcă nu vom ajunge la starețul Daniil dacă vom merge astfel. Ne aflăm mai aproape de coliba noastră, mergem înapoi ca să ne încălțăm. Să nu ne închipuim că putem face acest fel de nevoință. Și astfel, încet, încet, cu ajutorul părintelui Arsenie, Francisc s-a întors la schitul Sfântului Vasile. După câteva zile i-a spus: Părinte Arsenie, nu vrei tu să mergi la duhovnic și apoi la Lavra ca să ne dea puțin pozmag, măsline și un de lemn? Voi merge, Gheronda. Părintele Arsenie a plecat, dar de data aceasta s-a încălțat cu papucii. Când a ajuns la apele rece, a întâlnit acolo un monah care trăia într-o peșteră și care tocmai cobora cu catărul său. Părinte Arsenie, știi că sunt pe aici niște pusnici desculți? De unde știi? Am văzut urmele lor. De unde să știe că noi am fost? Și-a spus părintele Arsenie. Auzi, părinte Arsenie, să avem pusnici desculți și să nu-i cunoaștem. Trebuie să se nevoiască prin peșteri neștiute. Așa trebuie să fie, a răspuns el. Ce putea să spună că am fost noi? Când s-a întors la peșteră, i-a spus lui Francisc: Gheronda, ne-au făcut pusnici desculți. Odată părintele Arsenie a auzit că mulți sfinți purtau pe trup haine de păr și a vrut să încerce și el această nevoință. I-a fost însă foarte greu, fiindcă firele de păr groase îi străpungeau ca niște ace trupul care i s-a umplut de răni. A făcut răbdare timp de 1 an de zile până s-a hotărât să înceteze această nevoință exagerată. Francisc deja împlinise 2 ani de la sosirea sa în Sfântul Munte și aproape de 1 an de când se afla împreună cu părintele Arsenie, când odată starețul Daniil Catunachiotul le-a spus: Așa nu faceți nimic, acum veți face ascultare de mine. Aici, în Sfântul Munte, există o tradiție să îngropi stareți ca să ajungi stareț. Așa cum trăiți voi, veți da greș. Tu ai plecat de la ascultare, îi spunea părintelui Arsenie, iar acesta încă nu a devenit schimona, spunea despre Francisc. Fără binecuvântarea unui stareț nimic nu are izbândă. Fără această binecuvântare părintească nu rodește nimic în viața monahală. Dacă vreți să aveți harul lui Dumnezeu în toată viața voastră, trebuie să treceți prin ascultare. Bine, Gheronda, dar unde să mergem? A întrebat Francisc, că stareții de astăzi nu știu altceva decât lucru de mână. Dacă aș fi venit pentru lucru de mână, aș fi rămas în lume, căci aveam cu ce să trăiesc. Eu vreau rugăciune. Francisc nu vorbea împotrivă din egoism, ci de frică să nu piardă acea stare pe care cu durere și cu osteneală o aflase. Dar înțeleptul stareț Daniil, cel plin de discernământ, a continuat: Bine, fiul meu, văd înclinația ta pentru rugăciune. Aici, în vecinătate, la chilia Buna Vestire, sunt 2 bătrânei. Pe unul îl cheamă Efrem, iar pe celălalt Iosif. Nu mai au mult de trăit, vreo 50 ani, și într-adevăr au trăit 7 ani. După ce veți lua binecuvântarea lor, puteți să vă nevoiți cum veți voi. Abia atunci puteți să faceți ce vreți. Mergeți să faceți ascultare și să îngrijiți, iar când vor muri să devii tu, Francisc, stareț. Fiindcă amândoi erau plini de râvnă în a împlini voia lui Dumnezeu, au primit acest sfat fără șovăire și desigur au socotit aceasta o adevărată descoperire, ca și cum ar fi venit din gura lui Dumnezeu.